Portalul Anvelope.md vă prezintă anvelope de vară Kumo fabricate în Coreea de Sud. Vă sugerăm să realizați o caracteristică a celor două modele, Kumo ES31 și Kumo HS51, care dintre ele sunt mai practice în utilizare în Republica Moldova. Kumo ES31 sunt anvelope de vară cu un design asimetric al benzii de rulare. Aceste anvelope favorizează un consum optim de combustibil, oferă un confort maxim în timpul conducerii și o atitudine loială față de mediul înconjurător. Nu e de mirare că anvelopele Kumo ES31 sunt considerate cele mai ecologice produse de brand sud-coreene. Aceste anvelope au de asemenea proprietăți de aderență ridicate în condiții de carosabil umed. Kumo HS51, anvelope de vară pentru automobile premium class cu un stil de conducere agresiv. Desenul asimetric al benzii de rulare a anvelopei Kumo HS51 a îmbunătățit semnificativ precizia de control la viteze mari și sarcini unghiulare. Manevrabilitatea Kumo HS51 este datorată unghiului raforsat al anvelopei. Aceste anvelope sunt concepute pentru sarcini crescute, accelerare puternică și frânare bruscă. Ce putem spune din cele menționate mai sus? Dacă aveți nevoie de o aderență fiabilă pe orice suprafață a carosabilului, atunci o alegere perfectă ar fi Kumo ES31. Dacă intenționați să conduceți la viteze mari cu sarcini crescute, atunci Kumo HS51 este ceea de ce aveți nevoie.